apucăm să facem filmele alea erotice. Dar te rog frumos, să explică și mie cum o să ne ascundem noi de mămica. Că ai văzut cum e. E ca râia, e non-stop pe capul nostru și o să fie tot timpul la platouri. Stai liniștit că nu o să vin. O să fie foarte ocupată să scrie autotipografia. Da, dar ocupată pe dracu. S-ar putea chiar să o scape gura și să se laude pe vilă pe la aia și să afle tot ce facem. Și ne trezim după aia pe capul nostru cu toți băgăcioșii aia. Să te văd atunci cum le explici, cum o să vadă 4 luni pe aici numai pipițe despoiate pe la casting și mai ales pe la filmări. Nu știu. Nu știu, dar le spunem că am deschis o școală de asistente TV. Dar ce lungă e asta? Dar ce pălugă? Auzi? Voi fi fost o ușuratică la viața mea, dar nici așa ca astea. Plus că vrem să mai îndulcim imaginea din filmul pe care o să-l facem. Păi ce vrei, Doamne ferește, să nu mă primească pupa în biserică când noi muri? Tanti, hai bă, să nu te prind cu fătoșile astea pe acelea. Pentru că rolul meu trebuie să fie jucat o actriță frumoasă, una adevărată, nu ca astea, ultimele penale. Stai liniștită, tanti, că nu erau pentru rolul matale. Dar pentru ce erau? Erau pentru o școală de asistente pe care am deschis-o împreună cu Costeluș. Am mai pornit o afacere. Hai bre, zi și mata ceva de ofițerul ăsta cu care te iubeai în tinerețe. Că până acum nu mi-ai spus decât că era în armata rusă. Atât. Da, era ofițer bre sau era întregul regiment? Că așa te lăudai. Da, și cum mai zic, dar nu sunt prost. Acum să trecem toate intimitățile pe hârtie. O să scriem doar despre unul, că e suficient. Că nu vreau să trec drept parașută. Că vrem să mai cosmetizăm și noi puțin scenariu. Ca să iasă film artistic, nu să iasă serial cu porcoșenii, fata. Tanti, nu trebuie să-mi dai chiar toate detaliile. Exact. Zi-mi așa, în mare. Da, că era mare, Bine, tanti, zi-mi pe scurt. Scurt. Ok, zi-mi cu cuvintele matale, numai zi odată ceva. Obsedatule, că zic imediat. Nu mă mai întrerupe. Când mi-aduc aminte, ofițerul ăsta din armata rusă am petrecut cea mai frumoasă poveste de dragoste Din viața matale? Nu făi fată din viața mea, din luna aia, că erau mai multe armate, păi ce eram fraiere să pierd atâta ocazie. Nu mă mai întrerupe, lasă-mă în pace. Vai, ce făcea Igor? Bată-l Dumnezeu să-l bată, că și lui cam plăcea. Să mă bată numai peste funduleți, mai ales după ce lua vreo 200 de vodcă din aia, de 80 de grade de alor, care face că 10 pastiluțe din aia albastră, mam, și învârtoșea și că mă lua și pe stânga și pe dreapta. Mam, și după ce termina cu mine de mai multe ori, la pe șoarbe. Că ăsta era mai tare decât taurul comunal. Să nu scrie asta, mai. Ce? Ai putea să numești filmul ăsta Cele 50 de umbre ale lui Igor Bre. O să dai lovitura. Avea 50? Dai altcineva pe ăsta atâta. Apropo de Fântă Orașele, nu vrei să iei și tu o pauză mică spre mare? Aoleu. Ca să nu-ți crântești, Doamne ferește, degețelele de la atâta scris. Nu pot, măi, mă, să iau o pauză, că dacă și uită tanti ideea și să... Ce dracu firul poveștii? Cum să uite, mă, ce vrei să spui? Că tanti e sclerozată sau ce? Lasă-l facă în pace, că are dreptate. Ce te... Mai făcut sclerozată? Nu am făcut în niciun fel. Adică da, nu sunt sclerozată. Dar mai am și o scăpare de memorie, că nu mai mă duce ramul. S-a torcit. Auzi, bă? Ce zici tu? Păi dacă povestea asta a întărătat-o așa de tare, înseamnă că e sexy, a? Nu, bre, așa e tot timpul. Sexy? Sexy în călduri. Ești un fraier. Ești un fraier. Nici nu știi ce pierzi. Ai fi putut să joci în 50 Shades of Emma. Ce zici? Ca să nu mai zic că tot ce a spus tanti ar trebui să probezi. Să pui în practică.
erotică, să vezi dacă se poate filma. Că la ce mi-au auzit urechile, face film pentru adulți. Clar! Când te-ai cuplat cu șefa, s-a dus pe apa sâmbetei toată prietenia noastră. Adio, camarade, adio distracție, adio frăție, Petreușă. Ce vrei, asta-i numai mintea aia, tată de dofticos, că eu am rămas același, bă, paranoicule. Și în plus de toate, eu nu ți-am făcut niciodată niciun rău, da? Da, nici nu mi-ai luat niciodată apărarea când m-a persecutat. Ce? O să vezi că o să-ți pară ție rău că ți-ai bătut joc de frăția noastră făcută cu sânge. Aoleu! Nu voi chiar v-ați tăiat venele atunci când v-ați făcut frați de cruce? Da, viteazule, ne-am tăiat, ce să... Păi și cum n-ai n-ați murit? Ba, muri, mă, dar nu ne-am găsit rostul pe acoalea. Că acoalea nu e polițai, nu e infracțiuni, e numai loc cu verdeață, crește brazii de 7-8 metri și cântă cucii până ei. Dacă nu ne-am găsit rostul, l-am rugat pe Sfântul Petre. Sfinte Petre, mai lasă-ne o țără pe pământ. Și după aia, când o fi treaba, ne mai chemi. Deci n-ați murit de tot, ați fost așa, în moarte cerebrală, nu? Moarte cerebrală ești tu, mă, de când te știu. Stai că n-am spus bine, am greșit, în moarte clinică. Nu e bine nici asta, ha? Că moarte clinică e că mori într-o clinică, nu? De ce? Și că mori în tren, cum îi zice, mă? Și dacă Emma nu știe de la tine că noi facem filme erotice, atunci de unde știe că eu nu mi-am ținut gura, că nu sunt inconștient? Și singura care mai știe de proiectul ăsta ești doar tu. Recunoaște că v-ați întâlnit ca fetele la o cafea și n-ai putut să te abții. Ca și astăzi, voi, fetele, cum băgați ceva lichid în gură, cum vi se dezleagă limbile. Și bănuiesc că știe tot mapamondul, știe și Teo, știe și Sofica, știu toate Băi, fetele. disperatule, tu chiar nu înțelegi că n-am vorbit nimic? Ce neva, trebuie să mă jur ca să mă crezi? Și atunci de unde știe? Nu știu! Habar nu am! Eu n-am vorbit nici cu Emma, nici cu celelalte fete de când s-a discutat de proiectul ăsta. Înseamnă că ai vorbit cu pupăsă. Te-ai scăpat cu ceva la el când a venit la tine să-l iei producător. Nu, tu ești chiar inconștient cum să mă scap la pupăză. Păi eram prima șantajată, și material și sexual, că astea sunt singurele lui obiective în viață, sex și bani. Și atunci explică-i și mie, de unde știe nebuna? Nu știu, mă, nu știu, o fi iar o nebunie de-a ei. Și oricum, la câte antecedente psihice are, nu o să o creadă nimeni. Știi ceva? N-ar fi rău să mai întărești și tu puțin ideea asta, că a luat-o iar razna și eventual că iar s-a dedublat. Da, asta da, să văd ce pot să fac. Da. Iar cu școala de asistente, să știi că nu-i suficient, așa, doar să o spunem. Ar trebui să dai și tu un anunț la ziar că începem cursurile, să avem și noi acoperire serioasă. Alta acum, nu mi-ajunge câte am pe cap. Și dacă mă trezesc cu o grămadă de cursante la ușe, ce fac, ce le spun? Unde săli, de unde profesori? Stai liniștit. Ceri o taxă exorbitantă și or să renunțe toate. Da. Dar ce zici, tanti, dacă eu și Van Damme jucăm tot ce ai povestit și matale te uiți cu ochiul ăla critic de regizor. Așa te asigur că ce se filmează nu va ieși un film XXX și că nu-l arunci accidental pe Costeluș în branșă. Mușcă-și limba, face că te târnui. Aș prefera să o muște Van Damme la repetiții. Da? Nu zici că ai dreptate? Ar trebui să facem o simulare că faza bună trece pornografia, rea? Perfect! De motor și acțiune! Stai puțin că trebuie să fiu atent la ce dictează tanti. Trebuie să mă ocup de procesul de creație. Proces de creație, că nici nu ai început! Păi nu la procesul ăla mă refeream, la actul artistic, adică la scris. Tanti, nu mai bine, faci mata o repetiție cu Chiorete și cu Sofica. Că ei sunt cuplați acum de curând și o să joace mai cu foc, mai cu patos, așa cum făceai mata în tinerețe cu rușii. Nu mai mi-aduce aminte că mă trec iar fiorii. Dar să știi că e bună idee, mă duc la mărăjenici. Adică între noi nu mai e foc. Și nu mai e patos. Nu mai e nimic, este. Ha? Ne-am blazat. Nu, pisică, n-am vrut să zic asta, din contră, la noi e... E? Din contră? Atunci trec și demonstrează-mi. Lovește-mă ca Igor. Nu matale, bre, el. Păi de o să știu românul tău cum mă lovea pe mine rușul meu. Vandame, hai cu mine, că după ce văd simularea cu amorijii mici, sigur vreau să fac niște modificări și n-are cine să noteze. Vin, bre, cum să nu vin? Păi nu vin eu. Păi nu te duci tu? Păi nu vine el. A apucat-o scris acum. Hai
am terminat programul mai devreme asta. Ia uite ce ghinion. Ejectează-l și tu pe ăsta de aici dacă ești bărbat. Nu ai sta așa neputincios. Praf ți-l fac. Auzi, bă, prietene, mă, ce mai faci, bă, camarade? Păi, paharele astea. Lasă-le dracu de pahare. Păi ție de pahare ți arde. Când a apărut premiera asta mondială la Gloria, la cinematograf, un film tare de tot, cu Joe Wine și cu Mircea Diaconu. E păcat să ratezi. Hai mă, du-te la film. Și cu ocazia asta îmi arăți și cât de prieten și de loial îmi ești. Ce zici? Ce să zic? Că tu ar trebui să-mi arăți asta mai întâi. Ai înțeles că ai cam rămas în urmă. Și eu? Da, de când ești cu doamna... Ce? Nu crezi? Nu crezi, a? Nu? Fii atent. Să nu cumva să văd giugiulițe aici de față cu mine. Cine noi? Că s-a terminat frăția noastră pe veci. Ai înțeles? Pentru că înseamnă că o faci special ca să mă omori pe mine, să mă terorizezi psihic. Pentru că eu n-am iubițică și tu ai. Dracu, dar pofticos mai ești, mă. Cum pofticos, mă? Așa cum auzi pofticos, adică șofticos și pofticios. Toate într-unul singur, adică în tine, bă. Vezi că vin. Tot aici ești, mă? Auzi, iubițica mea? Haide, lasă-mă că m-am săturat de explicații, da? Obolețule, care e ipoteca că avem consiliu de la familie? Ia-l pe bada și mergi înghețată. Instrumentele la mine. Sus, trebuie repede. Tu ce mai acum, tata, că tot îmi dai papuci? Ca să te scapi de certa cu nebuna de nevastă, dar mai tântălăunic ce ești. Cât de înțeleaptă ești, tati, să rămână! Înghețată, hai! Giurei, e foame de bani, băiețe? Mă alegi tu ce rămâne lui Van Damme? Nu rămâne nimic de la asta. Gustuților! Da, tântișor. Avem treabă. Eu nu pot covoară și nu spăl geamuri. Ia paharul. Ia și tu? Declar deschise porțile noi școli de asistente. Poc! Să fie într-un ceas bun! Doamne ajută să meargă bine și să te umpli de bani. Așa să fie. Pune pahar. Și să dai și prietenilor. Auziți? Da. Dar nu-l așteptăm și pe Van Damme să bea și el puțin tică șampanie? Că poate pică mai ușor la așternut. Sugativă mai bea și alte. Lasă că cine știe când vine și poate se trezește până atunci. Să ne rămâne nouă mai multă, nu? Să mă, că ne rămâne destul, că nu asta nu-i mai dau mai mult de atâta. Că nu-i face bine alcoolul la problemele ei psihice. Ce probleme, mă, că nu mai are nimic, că nu vezi de sănătoasă tu. Tu nu crezi, tu? Chiar astăzi a avut o dedublare. E adevărat, una mică, dar a avut-o. Pe bune? Da. Cucule, și ce o să mă fac dacă o să cred de iar că sunt bărbatul și... Îi face bine să nu stai pe lângă ea. Și mai ales să nu asculti și să nu crezi o iotă din ce o să spună. Pe cine bârfiți acolo, mă, țațelor? Pe mămica! Voiam să spunem amândoi că mămica l-a luat pe Van Damme. De-aia nu e și el aici ca să sărbătorească cu noi. Da, l-a luat Daia. Pe Van Damme. Da, stop, hai că m-am convins. E puțin cam hard acțiune. Trebuie să lucrăm mai mult la text și să lăsăm acțiunea mai pășeadă, că bate rău. Noi oricum îți mulțumim că dacă nu erai matale să ne spui cum să facem, nouă nici nu ne trecea prin cap că se poate așa ceva. Pe mine chiar m-a zgudit de 3-4 ori ăsta. Felicitări ție, băi, fătucă că ai jucat, ai fost super expresiv. Se vede că te arunci în neam, că semeni cu mine, că așa era în șoc ca tine. Știi ce? M-ai convins? Chiar tu o să joci rolul lui Froșa Gogoașe, că ești perfectă pentru asta. Ai, șo! Pe bune! O să fiu actriță, Chiorete, și o să am și rolul principal. Exact, numai că deci, tu trebuie să mai lucrezi puțin la capitolul autoritate. Acolo cam scârții, că eu așa am fost zbir și trebuie să fii și tu zbir. Că dacă n-aș fi fost zbir, nu te-ar să încrezi singur aplodul. Și uite, poți să repezi chestia asta chiar cu chiorețel și să-l iei pe post de costeluș, înțelegi? Așa o să fac, jur, o să repetăm 24 din 24. Care 24? Păi nu se ajunge unul și mai trebuie atâția? Hai, bărmanițile de treabă! 25 de ani. Sunt tocurile 25. Ce? Da. Fetelor, da, sper că știți că taxa de școlarizare e
1000 de euro. Normal! Normal, 1000 de euro pe semestru voiam să spun. Nu-i problemă, că ne recuperăm imediat și intrăm pe piață. Fetelor, dar vedeți voi, noi nu putem să vă garantăm că o să câștigați atât de mulți bani ca asistente. Că nici salariile din televiziune nu mai sunt ce au fost. Dar cine a zis că ne recuperăm banii din piața de TV? Da, din care? Din aia de la Dorobanți, că dacă ajungem pe stiglă, o să ne vadă băieții bazați. Ia zi, unde se țin cursurile? Aici! Nu. Nu, aici se dau examenele. Cursurile se țin într-o vilă luxoasă, spațioasă. Da, trebuie să vă oferim condiții de 5 stele ca să vă obișnuiți cu luxul pe care să vi-l oferă băieții de Dorobanți. Ți-am zis eu, fată, că sunt super profi, dar nu te-am adus aici de proastă. Să ne trimiteți adresa pe mail? Sigur că da. Ne vedem la ore. Da. Aoleu, maică, câte puși sunt afară. Șefa, despre care vilă era vorba? Sper că nu de vila mea. Dacă încasezi atâția bani, ar trebui să te deranjezi și tu puțin, nu? Și nu era ideea să ții cursurile acolo, pentru că așa or să vadă toți din vilă că școala e pe bune, nu-i vrăjeală. Da, asta mai lipsea, colac peste pupăză. Aoleu, exact peste pupăză. Și ăsta-lalt a venit la mine cu tancul pe uliță. A parcat în grajd, a descălicat și a intrat. Și? Și atât. Vandame, hai până la mine să mă ajut la rufe, că s-a înfundat scurgerea. Pupăză, du-te tu că eu am descris. Nu mă duc nicăieri. Dacă a luat-o iar razna, eu nu trebuie să apar în câmpuie vizual. Că o să creadă iar că sunt bărbasul. Că rufele se spală în familie, nu-i așa? Asta, dar de ce bănuiești tu că a luat-o iarăși razna, a? Păi a avut din nou o dedublare din aia... Eu am puțină treabă. Costele, sculare, bă, că am luat-o iarăși pe arături. Acum e momentul să-i faci copilul, că nu știe cine-i bărbatul. Tu te pregătește tot, mă, să fie frumos. Floricele, lumânări, jumări, șampanie. Stai, bre, mami, că ce mă trezește în halul ăsta? Că Emma se simte bine, n-are nicio criză. Am visat-o eu, am văzut-o eu. Și-a revenit? Așa puțin o ține. Uai, ce ciudă mie! Știi ce, de acum încolo o pândești. Și cum o mai ia din nou pe arătură, te duci și bac coșini să mâncești. Ce naiba? Ca la muncile câmpului. Păi să dea dracu să pierzi momentul că te târnui. Iubi, iartă-mă că țip la tine, dar chiar n-am ce să fac, ăsta e rolul și știi cum e mătușica. Mă, șopicuțo, mă, nu-ți mai cere scuze atâta, că ne ieșim din stare. Tu știi că eu de dragul tău pe eu suport nenică până la cer și la pământ, în drept. Și alta, mai ales aia cinematografică, bă, nenică, aia cere sacrific. Deci, părerea mea este că ar trebui să fii chiar măi zbiră. Serios? Zbiră, nenică. Ok, fii atent că încep. Da. De unde vine mernicule la ora asta? La ce oră ți-am spus eu să fii aici? Și să nu îndrăznești să deschizi gura aia că ți-o crăp! Ai înțeles? Bă, nu zici că am reușit să-i fac să certe ca chioreții. Mersi, Doamne. Da, vin ia degetul de personerie aia că mi-o arzi. Ce facturi mai am de plată? Poate că am nimerit! Wow, dar chiar că e lux! Au venit ușile. Domn profesor, dar putem să facem două cursuri într-unul? Că eu vreau să iau diploma mai repede. Domn profesor, ați venit și cu proful? Fetelor, facem și în 2, și în 3, și în câți vreți, dar eu să ziți că nu sunt profesor. Dar cine e? Păi, n-a spus Eu sunt profesorul. Nu știu mă numai că știi că am experiență în televiziune de la Popăză, știu ce n-am ești prost. Da. Știam. Dragile mele pusi...
Dragile mele cursante, m-am emoționat pentru că, vedeți, am onoarea, mega onoarea să vă prezint o sommelier, o somitate în materie de producție TV, producătorul și realizatorul de talie mondială cunoscut atât în țară cât și în întreg mapamondul, chiar și în olănești, profesor conferențiar de la doctor Pupăză Grigoraș. O modestă introducere, de fapt e mult mai lungă ca și titulatura. Vrei să mă întreb ceva? Eu credeam că o să ne predea o asistentă celebră ca să ne povestească din experiența ei personală, nu un bărbat. Draga mea, dragile mele, din păcate, asistentele celebre pe care le vedeți voi în fiecare seară de-abia leagă două vorbe, dar aminte să mai și predea. Voi aveți nevoie de un profesionist cu experiență, așa ca mine. Ar trebui să învățați ca să le luați locul, nu? Păi nu asta vreți? Da. Credeți că alea v-ar zice cum să le luați locul? Nu v-ar zice. Oricât de proaste sunteți și sunt. Da. Are dreptate, fată. Păi atunci hai să începem, nu? Da. Sigur că da. Păi începem numai 2 secunde ca să definitivez programa cu domnul director. De discutat cu directorul și azi. Fii atent. Ce? Îmi dai 50% din taxa de școlarizare. Tu îți dai seama cât ai de muncit cu astea? Pupăză, dă-mi voie să aduc aminte că tu te-ai oferit să fii profesorul conferențiar. Eu ți-am cerut ajutorul tău. Da, dar ele vreau să fie învățate de panaretele alea de la TV. Și dacă nu interveneam eu, acum școala ta era pa și pusi. Ok. Oportunistule. Dragile mele pusi, cursante, păi să începem. Hei, oameni buni! A apărut ceva nou! Au! Ceva nou! Monte Snack! Priviți! Alune crocante, ciocolată fină și o cremă delicioasă din lapte proaspăt! Aș face bine să iau mai multe! Noul Monte Snack. Gust maxim, energie maximă, distracție maximă. Chiorete, nu merită să suferi după ea, că eu am mirosit-o. Ce ai făcut, mă? Am mirosit-o că e o flușturatică care n-a urmărit decât să aibă o aventură și să profite de naivitatea ta. Cine, mă? Șoficuța mea? Păi da, cine, mă? Adică tu crezi că eu n-am auzit când v-ați certat? A? Băi, tot timpul a urmărit ca să se bage între noi, să ne strice nouă prietenia, să distrugă frăția Petreușă. Sper că acum ți-a venit mintea la cap și ți-ai dat seama că nu merită să strici o prietenie pentru un fund de muiere, ție el și un fund de muiere șefă, care, așa între noi, e puțin cam mare, nene. Șade-și, poponețule! Mă muși de fund de fiecare dată când ai ocazia, a? Ia fă tu pași până la caserie, că te așteaptă fata să-ți iei o menduță frumoasă, hai! Dar nu poți să-mi dai nicio amendă pentru bârfă. N-ai cum să-mi dai amendă pentru bârfă, nu mă duc la caserie, na. Dar cine a zis, vă, că-ți dă pentru bârfă, ia? Dar pentru ce? Pentru ținută necorespunzătoare în timpul serviciului. Deci, mă, tântălău ăsta chiar a crezut că noi ne-am certat? Da. Da, prost mai ești, mă. Păi noi jucam un rol, teatru pur. Artă. Aha, deci mi-ați întins o capcană. Păi pentru treaba asta, să știi că s-a terminat pentru totdeauna cu frăția noastră Petreușă. Game over, Chiorete! Extraordinar. Și-l doare pe Chiorete fix un poponeț de frăția voastră Petreușă. Să-l doar! Stai, mă... Bă, Hai, mă, iubire, mă, lasă-l, mă, că n-ai pierdut nimic. Uite mai pe mine. Măi, iubițica mea, stai mereu potolită, că nu putem să ne drăgălim acele în secție. Numai la arest, tu ai uitat cum a ordonat domn chestor? Corect, ai dreptate. Ce m-aș face eu fără luciditatea asta ta? Că tu ești mintea și eu sunt sufletelul. Ce suflet mare ai. Știu. Așa cum v-am mai spus, lumina dintr-un studio este foarte importantă. Și bineînțeles, de ea se ocupă inginerul de lumini. Auziți, domn profesor? Da. Dar nu putem să sărim peste partea asta plictisitoare și inutilă? Exact.
și să trecem la lecția de sex appeal. Că doar asta se cere de la o asistentă TV, nu? Și la aia de actorie, că trebuie să învățăm cum să mimăm prostia, că în cazul nostru nu e nativă. Am fost ghinioniste fată când eram mici. Lăsați că ați crescut. Aș putea să-ți fac un daș erotic. Am văzut niște mișcări noi pe net, fii atent. Fii atent. Fata asta e profesora pe care o așteptam. Să rămână. Când avem ora cu dumneavoastră? Să rămână? Ție ți-a zis că le-ai putea fi tată. Dar voi cine sunteți? Manuela și Grațiela, cursante. Van Damme, cursant la o clasă mai mare. La nu prin bănci, vă rog, haideți! Haideți! La nu... N-am făcut nimic, mămică, că nu s-a mai dedublat de atunci. Vezi că te verifică pielețatule și dacă aflu că mai minți doar așa ca să nu faci nepoțel, te dedublez eu pe tine. Adică te crăpânt-o. Ia-ți-l, moașta. Măi, fetelor, să știți că de la ea puteți învăța doar partea cu sex appeal-ul, dar actorie nu puteți învăța decât de la mine, pentru că ea nu are talentul și experiența mea actoricească. Și vorbești, mă. Asta e părerea lui fetelor. Ia să le facem o demonstrație, să tragă și singure concluzia care e mai bun pe actorie. Mersi. Asta la vista, baby. I'll be back. Deci nu se dedublează, mincinosule. Ce ziceți, fetelor? Super! Cu tine vrem să facem toate cursurile, că domnul G oricum e praf la actorie. Păi n-am jucat nimic. Păi de asta am zis că ești praf, maestre. Trebuia să schițezi și tu ceva când te-am pușcat, să cazi mort sau să ai măcar un recult, dacă tot ești și tu tot un terminator. Nu să stai par. Auziți, dar măcar profesor de dicție pot să vă fiu? Păi la ce ne trebuie nouă dicție, că noi nu vrem să vorbim? Că dacă vreau să vorbim, mergeam la cursuri de crainice TV, nu de asistente. Noi vrem doar să dansăm sexy. Super! Pentru că eu sunt expert în dans. Uite, dacă vreți, vă fac și o scurtă demonstrație. Da, chiar a fost scurtă. Ați putea să luați profesor la disciplina penibilitate. Că dacă vreți să apăreți pe ecran, trebuie să vă feriți de așa ceva. Maestre, Mi-ai văzut-o pe terminatoarea de dincolo. O să ai parte de un terminator mai performant. Mămică, jur că n-am știut că s-a dedublat de și pe cuvântul meu de onoare trebuie să mă crezi. Minți, dar nu-i nimic, că scoate o minciuna prin pielea friș. Ce faceți? Repetați fazele cu violență de scenariu să vedeți dacă merg în film. Eu zic că e ok dacă le dăm cu acordul părinților, că nu e un impact vizual foarte puternic. Nu e foarte puternic? Nu e nimic. Atunci să-mi creștem intensitatea ca să fie și mai puternic. Hai să mi-o plătești cu vârf și desat. Dar ce-i mă fața asta? Când te văd îmi vine să plâng. Și mie îmi vine să plâng. Dar sunt bărbat și mă abțin. Măcar zici ce-ai pățit. Am rupt frăția Petreușă cu chiorete. Aia am pățit, de tot. Și? Și nu vrei să facem noi doi alta? O frăție mai puternică? Ai nebunit? Păi ești nebun, Doamne ferește! Păi nu ți-a ajuns o moarte cerebrală, mai vrei una? Ce moarte cerebrală? Păi ai uitat când ai făcut frăția cu chiorete, că mi-ai zis că ai pierdut prea mult sânge și ai făcut moarte cerebrală? De fapt, normal că nu ți-aduce aminte, că moartea cerebrală distruge neuronii, memoria, părul. Bă, tu ești în moarte cerebrală. Bine, naibii, că n-am făcut vreo frăție cu tine, că mi-o dădeai și mie, că ai gena puternică. Păi normal, bă, cu am putere, că mă duc în fiecare zi la sală. Comodă? Cam tare salteaua. E, aici ai să dormi noaptea asta. Tu zici asta, mă, cocule, că n-am știut că te bătea pe bune, te răzbun degeaba pe mine. Dar cine a zis, dragul meu, dacă mă răzbun? Repetăm o secvență în care mamica mă pedepsește pe mine că am întârziat acasă de la joacă. Să vedem dacă o putem băga în film, să nu pară prea dură, înțelegi? Este dură, mă! Nu mi se pare dură deloc. Hai, cornul în pernă, motor și acțiune.
Ce să mă, Gogule? Pa! Iartă-mă, Gogule, iartă-mă. Ți-ai făcut unghiile? Bună, pisică. Pisoi, ce preferi? Să dormi aici ca un cotoi alungat sau să vii în pat lângă pisicuța ta să te acopere cu blănița ei? Ce-ai lăsat blănița? Ce? Bă, tu ești nesimțit? Nici nu mai știi cum arată de când am mai făcut-o. E dezblănița. Zmerisoat. Eu nu trebuie să apar în câmpul ei vizual. Că o să creadă iar că sunt bărbasul. Că rufele se bat în familie. Rufele se bat în familie, cum e normal, nu? Păi da. Exact. Și să trecem la lecția de sex appeal. Că doar asta se cere de la o Nu stai liniștit. Nimic. Exact. Și acțiune. Exact. Și să trecem la lecția de sex appeal. Că doar asta se cere de la o asistentă TV, nu? Hai o dată poate ție să liniște, merge și acțiune. Exact. Și să trecem la lecția de sex appeal. Că doar... Nu mai. Hai că nu mă mai la tine.